Salut prieteni, Daniel sunt. Am în spate o imagine pe care nu aș dori să o văd nicăieri, dar din păcate suntem obișnuiți cu astfel de imagini și vă asigur că or să fie din ce în ce mai multe. Bine, că ulterior o să vină alții din alte părți, o să cumpere tot și cine știe ce să vedem pe aici, pentru că așa suntem noi. Haideți să trecem la ale noastre, că ar fi de discutat pe aceste subiecte zile întregi, dar asta este. Vorbim astăzi despre pomii fructiferi, pentru că în ultimul timp am văzut că a luat amploare aceste postări. Eu nu le înțeleg. Pe mulți nu înțeleg. Mulți îi cunosc care fac astfel de postări și degeaba vor să pară, explică toți același lucru. Cep, inel, șarpantă, de garnisire și lista continuă. Fraților, eu am învățat în timp anumite lucruri care nu mi-au ieșit și am văzut că nu-i bine, le-am schimbat pentru că am avut foarte mult timp la dispoziție. Acum văd că multe dintre acele metode pe care le aplic sunt favorabile și nu postez foarte mult, că nu am timp și acum am luat o pauză, am zis să fac un clip să vă răspund dumneavoastră celor care mi-ați adresat mai multe întrebări prin acest clip. Vreau să fac ca o analiză, ca o concluzie la tot ce aveți dumneavoastră nevoie să cunoașteți în momentul când vreți să vă plantați niște pomi. Să luați în considerare că pomii aceștia nu sunt nemuritori și ei o să moară într-o zi, la fel cum toți de altfel avem același destin. Și vreau să am liniște, nu mai vreau să am dreptate în multe cazuri, pentru că nu poți să te contrazici cu anumite persoane. E greu să-ți încarci memoria cu multe probleme care pur și simplu te obosesc. Oameni buni, vrei să îți plantezi niște pomi sau vrei să-ți începi pur și simplu o mică afacere. Ați văzut cum am postat în clipul anterior. La mine e o pasiune, nu e afacere. Și vrei să plantezi mai mulți pomi și te gândești, dom'le, ce să plantez, ce pom trăiește mai mult, care ar fi mai bun, de ce ar trebui să plantez acel pom și mai multe întrebări pe care mulți le pun în momentul în care vor să își planteze un 10 plus, adică peste 10 pomi. Așa când plantezi 1-2 prin curte pe care îi filmezi de 500 de ori și explici bine, nu mi explici mie, pentru că eu știu cu ce să mănâncă. Explici la oameni și oamenii te ia ca model și tu, până să fie TikTok-ul și YouTube-ul, nu-ți curățai decât pomul de Crăciun să-l pui în stativ. Sunt și eu răutăcios, nu? Păi ce să faci, domnule, dacă toți sunteți răutăcioși? Nu, am glumit. Oameni buni, vreți neapărat să vă plantați pomi? Puneți mâna și... Deci cumpărați-vă pomi de unde trebuie. Una dintre reguli. Pomii, dacă îi cumperi de unde nu trebuie, poți să-i aduci tu bolnavi la tine în bătătură. Îi aduci bolnavi, îi plantezi și culmea, nu o să ți se îmbolnăvească al tău, primul, o să îmbolnăvească ceilalți, pentru că pomii ceilalți, nefiind pregătiți, nefiind imunizați împotriva acelei boli, o să fie mai ușor de atacat. Doi la mână. Ați adus pomul de unde trebuie, plantați-l exact cum vă explicam și în clipul anterior, într-o groapă făcută corect, poziționată corect, într-o zonă unde solul este bun, să spunem. Făcând abstracție ce v-am explicat eu, unde e piatră, unde e nisip, unde nu se drenează, unde e solul bun. Și căutați soiuri și specii de pomi care vă merg acolo în zonă. Odată plantat, exact cum scrie la carte, automat trebuie să-i faci o tăiere pe care o vei lăsa în momentul în care pomul e plantat. O să vedeți aceste lucruri mai bine exact când o să plantez și eu aici 2-3 de pomi. Ce se întâmplă? Aici este cu dus și întors. Vrei să câștigi un an, 2, îi lași o coroană preformată. Ce înseamnă preformată? Din acele plecări lași câteva șarpante, să le zic viitoare șarpante, tăiate, nu cum am văzut la alții, dar bine, nu intru ca să nu fac comparații cu ce spun eu și cu ce fac alții, că aș deveni penibil și eu la fel mai rău ca ei. Căutați să le faceți niște tăieri, ajustări mai bine, doar în momentul când luați pomișorul de la acel om. Pentru că omul știe, dacă el altuiește, dacă el se îngrijește de pom, știe și cum să vă preformeze acea coroană. Dacă nu,
sunteți singur, dumneavoastră foarfeca și pomul, tăiați tot după el, 80 un metru, rătuns, băgat în pământ, vargă. Și ușor, ușor o să dea muguri din părțile laterale ale tulpinii și atunci o să vă formați dumneavoastră corona cum doriți. Dacă vreți neapărat să plantați niște pomi care o să facă fructe mari, mă refer la gutui. La gutui este o problemă, că gutuiul este ca un aspirator de boli, mai ales foc bacterian, imediat încep să negresc frunzele, fructele devin așa mumificate și este belea, foc bacterian, cel mai greu pas pe care poți să-l treci dacă ți s-a îmbolnăvit gutuiul, părul, mărul, da, așa ceva. Deci, dacă vrei să plantezi pomi care o să facă fructe mari, caută să-i plantezi într-o zonă unde ai mai mult spațiu. Și o spun așa pentru că mărul, părul, cireșul și toți ceilalți pomi o să dezvolte niște coroane mai mari. Dacă vrei să-l ții sub control, lasă-i o coroană mai mică, o înălțime puțin mai redusă și atunci lucrurile se schimbă. Nu căuta să plantezi acești pomi lângă ziduri, lângă garduri, lângă, mă rog, animale. Animalul îți va roade pomul. Fie că vorbim de câine, fie că vorbim, o să roadă. Pisicile mai ales, așa o să vă facă pe tulpină și pomul o să aibă problemă. Deci încercați să-i protejați cumva pe acești pomi. Eu vă explic aceste toate probleme pentru a avea un pom până la o vârstă care o să vedeți imediat cât poate trăi un pom. Ați plantat pomul, s-a prins, i-ați format coroana. Acum este alegerea dumneavoastră. Și copilul mic, am copii și știu ce vorbesc. Dacă îl ții tot timpul, mai pune o pereche de șosetuțe, mai pune încă 2 hăinuțe pe el, mai pune o căciuliță și afară sunt 40 de grade cu plus, să știți că copilul o să fie bolnav tot timpul. Așa este și cu pomul. Dacă toată ziua stai să-l bibilești, dă-i cu daia, dă-i cu dailaltă, dă-i stropește-l, dă-i cu nu știu mai ce de. Așa trebuie dus toată viața lui. Pentru că, pur și simplu, tot ce cumpărăm noi din comerț nu ne asigură nouă o protecție împotriva bolilor. Nu numai pomii vorbim, chiar și oameni. Bolilor, dăunătorilor și a toate celorlalte probleme care se ivesc. Nu. Ne facem dependenți de acele tratamente. Drept dovadă, un pom dacă l-ai stropit împotriva unei boli și tu ai spus că l-ai imunizat, da, îl vei proteja. Dar dacă nu-i dai an de an, atunci el devine mult mai vulnerabil față de ceilalți pomi care și-au format singur imunitatea și se feresc și au sistemul lor propriu împotriva acestor probleme. Deci este de ajuns, când a trecut peste 2-3 ani, să-l văruiești, să-i oferi niște mâncare. Îi spun cu ghilimele de rigoare, vorbesc în termenii mei. Adică să-i pui un îngrășământ, fie el natural, fie el un complex chimic, dar în anumite cantități, pentru că la fel îl vei învăța să fie și hrănit și bibilit și atunci pomul o să aibă tot timpul de suferit. Pomul s-a prins, e îngrijit, începe să fructifice. Nu lăsa să fructifice din primii 2 ani, 3 ani, masiv. Rupe-i din fructe, normează-i rodul, lasă-i pe cu alea cât un fruct și o să vedeți ce se întâmplă. Indicat pomul este să fie săpat în jurul lui, o rază de 80 un metru, altfel acumulează resursele care vin odată cu ploaie, odată cu brumă, odată cu zăpadă, îngheț. Dăunătorii și bolile sunt mai ușor de alungat prin acea săpare, plus pământul se aerează, plus sunt multe beneficii pe care le aduc aceste mici lucrări, adică săpatul pomilor. Toate bune și frumoase, începe să fructifice din plin, adică vorbim de perioada de glorie a pomului între 5 și 15 ani. Orice ramură care o vedeți dumneavoastră în pom, din acest motiv se fac și tăierile, se va înlocui în 3 ani. Dar se va înlocui nu orice ramură care este de schelet. Mă refer aici la coroana pomilor, la crengile mai groase. Nu, ramurile care rodesc. După 3 ani, 2-3 ani după caz, chiar și 4,
Ramurile acelea obosesc. Și trebuie să înlocuite de ramurile care ni le lăsăm noi din tăiat pentru a prelua sarcina care a adus-o ramura acea locuită. Totul este ca o poveste, dar depinde cine o povestește. Cel care a trăit mult timp astfel de probleme sau cel care a învățat o jumătate de oră și e un bun narator. Deci, ramurile acelea se înlocuiesc. Niciodată pomul nu lăsa să crească foarte, foarte înalt. Nu, lasă-l mai scund. Plus, totdeauna caută să găsești un echilibru între partea de sus a coroanei și partea de jos. Totdeauna fructele de sus or să fie mai mici ca cele de jos, dacă nu găsești acel echilibru. Pomul are nevoie de lumină, pomul are nevoie de apă și pomul are nevoie ca tăierile pe care le faci să le faci când trebuie, cum trebuie și cu ce trebuie. Văd mulți oameni care vin cu acele foarfeci de forță. Am mulți ani de când cu răspund. Că o fac bine sau că o fac rău, poate să o spună cei care mă cunosc. Dar eu, unul, nu am folosit astfel de foarfeci sau drujbe. Nu. Când am tăiat ramuri uscate foarte groase, da, vă dați seama că nu pot să exagerez. Dacă îmi tai ramuri subțiri, caută să le tai cu fierăstraie în pas mărunt la dinți. Pentru să nu produci foarte multe răni. Rănile mari le tratez cu mastic, rănile mici le tratez cu sulfat de cupru, bine, și cele mari, că automat trebuie să dai o stropire, un tratament la tot ce înseamnă coroana pomului și unde ai făcut acele răni. Totdeauna, și nu spun acest lucru pentru că vreau să-l auziți dumneavoastră, totdeauna pomii fructiferi, perioada lor de glorie, să spun cum avem și noi o perioadă de glorie, oamenii până la o anumită vârstă, după aceea începe să mai o luăm pe arătură. Așa, deci pomii fructiferi între 15 și 25 de ani trebuiesc să-i ajutați să mai fructifice. Adică vii cu niște tăieri puțin mai agresive, dar într-un anumit procent. Eu ce am făcut la livada mea, am avut o tăiere foarte agresivă, a fost mai mult ca un experiment și un pariu cu mine. Dar văd că totul este mai mult decât mă așteptam. Deci trebuie să tai cam din pomii bătrâni cam un sfert. Hai să mergem până la un 35% pe fiecare an pentru să vii să-l întinerești. Nu tai numai dintr-o parte a coroanei, tai din punctele cheie. Exact cum vă spuneam și la început, pomii care produc fructe mari trebuie să aibă o anumită coroană. Cea mai bună coroană în cazul pomilor care au fructe mari este coroana cu ax. Adică acel pom care îl vedeți și pleacă ramuri. Ca să înțeleagă om. Poți să vorbești și cu termeni în aceea de nu mai știi cum să ții limba prin gură, dar prefer să vorbesc ca să înțeleagă om. Și ajutând pomii între 15 și 25 de ani să fructifice, să trăiască și să se mențină sănătoși, pur și simplu tu trebuie să faci multe sacrificii și să scoți bănuți din buzunar. Pentru că sunt alte tratamente, alte îngrășăminte, altă atenție pe care trebuie să o acorzi și în ultimul rând, că asta nu înțeleg oamenii. La pomi nu e neapărat nevoie doar de o simplă tăiere, dai cu niște soluție pe acolo și arunci o mână de îngrășământ și cam aia e. Nu. La pomii care sunt în vârstă sunt tratați și trebuie să fie tratați exact precum și oamenii mai în vârstă, cu puțin mai multă atenție. Deci, mare atenție cu pomișorii bătrâni prin tratamente specifice, îngrășăminte specifice, cantitate de apă mai mare, mai mică în funcție de unde e pomul, tot la fel este foarte mult de discutat și pe această chestie. Și ajungem în situația critică, între 25 și 35 de ani. Ce facem? Dacă ați făcut din toate cât un pic care vi le-am povestit eu, aveți ocazia ca la 25-30 de ani, când are pomul această vârstă, să fie un pom viguros, sănătos, să vă rodească și o să mai vă rodească și o să trăiască mult mai mult decât este trecut în Google. Adică un pom să ducă până la 25-30 de ani. Așa că, dacă vreți să nu aveți așa ceva, boli dăunători, să fie lăsat că nu mai produce, nu-l abandonați. Ca un cățel care este bătrân
și îl duceți pe marginea unui sat că nu mai latră cât trebuie sau o pisicuță care nu mai prinde șoarece, a făcut greșeala să, nu știu, să facă o prostie pe acasă. Sau un bătrân care nu mai e în putere și îl ducem pe la azil, sau un copil, în cele mai rele cazuri, când părinții au o problemă. Dus, nu știu, la bunici sau prin orfelinate și alea. Nu vreau să dau un sentimentalisme, dar să știți că acesta este adevărul pur. Și dacă doriți să aveți pomi în gospodărie, exact cum vi-am prezentat eu, adică totul să fie bine și fructele să fie pe măsură și toate bune și frumoase, încercați să faceți lucrurile exact cum vă spun mereu, încet, calm, alegeți-vă bine prietenii și mentorii, să spunem așa cu ghilimele de rigoare, și să vedeți că viața o să fie bună. Și pentru pomi. Și nu m-am referit doar la pomi aici. Stimă multă și plec la treabă. Pauza s-a încheiat. Numai bine!